Candidatul PDL pentru un fotoliu în legislativul european, Orest Onofrei, a venit la vot în jurul prânzului, însoțit de familie și avându-i alături pe colegii de partid, deputații Sanda Maria Ardeleanu și Ioan Bălan. Onofrei a spus că a votat pentru ca România să aibă în UE un parcurs demn. Am votat pentru ca, în primul rând, să înțelegem că România este o țară importantă în Europeană. Am votat pentru că Parlamentul European e important pentru destinul României și pentru ceea ce se întâmplă în România. Am votat ca noi în Uniunea Europeană să avem un parcurs european, un parcurs demn, un parcurs în care să fim tot mai aproape de ceea ce Europa în mintele noastre oferă ca și speranță. De aceea cred că e important ca fiecare dintre noi să mergem la vot, să votăm, pentru că ne votând votează altcineva în locul nostru. Și nu cred că e corect și nu este deloc în spirit european să lăsăm decizia noastră, care o putem avea noi, să o lăsăm în mâinile altora. Cam la ce prezență ne așteptați? Eu sper să fie prezență mai bine decât acum 5 ani. Din păcate, s-a făcut tot ce se putea face ca oamenii să nu fie informați, să nu știe și să nu fie motivați să meargă la vot. Eu sper că multă populație, cel puțin în Suceava, unde noi suntem destul de prezenți, să înțeleagă că e important să meargă la vot, pentru că în afară de a îți exista un drept de vot, repet, și asta e extrem de important, nu poți să fii nemulțumit de felul cum altcineva a decis în locul tău. E bine să decizi tu, fiecare din noi, așa cum ne îndeamnă conștiința. Președintele Organizației Municipale a PDL, deputatul Ioan Bălan, a declarat că a votat cu gândul la Suceava Europeană, subliniind că încă din 2007 Suceava a avut parlamentar european. Astăzi este 25 mai. Este, în primul rând, ziua partidului. Și transmit la mulți ani, tuturor celor care ne sunt apropiați, cu gândul și cu fapta astăzi, pentru că e zi de vot. Am votat cu gândul la suceveni, îi iubesc pe suceveni și pentru asta m-am gândit să votez cu cel care are șansa să le reprezinte interesele. Mă gândesc la Suceava ca la un oraș din Uniunea Europeană și mă gândesc la Suceava că a avut încă din 2007 reprezentant în Parlamentul European și cred că și cu votul meu și cu votul cetățenilor Sucevei vor avea în continuare reprezentant în Parlamentul European. Mulțumesc tuturor celor care astăzi, într-o zi frumoasă, și-au făcut și își fac timp să voteze.